s-a întâmplat? Prietene, ce faci? Cum ne-am prăbușit cu avionul nostru. S-a distrus tot. Te simți bine? Mă doare un pic piciorul. Îmi trebuie apă să-mi bag piciorul. Unde ești? Unde? Aici scrie fugiți cât mai departe. Oare de cine a scris? Nu pot să fug deloc. Nici eu. Uite un sat. Unde? Drept în față, încearcă să fugi. Au. Ai găsit apă să-mi spăl sângele. Aici, hai să vă spun. Wow, ce bine, e mai bine. Unde să locuim? Locuim în biserică? Nu știu, da. Hai din biserică. Așteaptă-mă. Curea. Ai. Au, mi-am lovit piciorul. Iar. Nu ajung. Așteaptă-mă. Ce faci? Un pat. Și un chest. Armură de leather. Eu mă simt mai bine. Ne facem aici casă? Da. Să-mi pun hainele. Mai la mâncare. Te luați? Da. Eu distrug aici casă și aduc. Acum vin. Au. Au. Acum. Nu era Și dacă a zis fugiți cât mai departe, a zis Herobrine. Noi am pierit. Doamne, iartă-ne. casa asta distruge toată. Doar asta. Facem biserica mai mare. Oh, fuck. Am găsit un gest. Nu trebuie să mai facem casă. Nu ne facem casă aici. Nu prea pot că nu sunt foarte bine. Nici eu. Nu vreau să vină în noapte ca să nu murim. Voi împăca din satul ăsta. Curând. Noapte. După ziua asta. Dar mie unde am zis în casa aceasta. Trebuie să iau toată piatra să aici. Mi-a dat doar un pat. A, nu, două.
Vrei piatră? Nu. Haide, în casa noastră. Stai să ducem. Nu, hai. Dar unde? Facem biserică sau? Nu în biserică, aici. Da, încă nu intra. Dar mie cred că mi se consumă. Îl văd tu ușa. Da. Da, mea, te rog. Stai, cred că mă pun în biserică. Să iau chesturile. Aici cine Da, face? cu chesturile. Poftim? Da, cu chesturile. Da. Pune jos la bani de puțin. Aici va... Casă de 0. Acum ne-am blocat aici. Uite, se spare. Nu mai pot. Nu, n-ai bani. Nu știu să fac. Villager? Da. Îți place? Aici o să fie ceva de... Cum să zic? Ascultătoare. Mai îmi trebuie. Aici ne vom ascunde de heroi. Dacă va veni. Sper să nu vină. Tu ce speri? Să vină să nu furtă. Asta e mai bine, doar că tot de el. Unde-ai plecat? Seară. Serios? Nu. Ioi. Hai repede aici jos, mai Acum vin, nu Hai să pot. vezi ce-am făcut. Nu pot. Ce nu poți? Hai repede în casă. Vine! Lasă-l să stea cu noi, lasă-l. Că e bun. Lasă-mă! Știi că îi ține de companie ca să nu murim. Dar eu aici stau că nu vreau să... E fain? E sus, acolo e fain? Hai să facem mai mult loc. Te simți mai bine? Un pic. Eu pun mâncare în cez de rezervă. Niște lemne. Și mi-am început de până copul de iron. E cineva afară? Hai de un pic afară. Îți place? Da, dar și eu am una. Da, dai. Mulțumesc. Eu și de astea. 17 am mâncat de astea. Mersi. Că nu atacă zombie. Hai afară că sunt mulți villageri. Hai. Vii? Da. Nu se iau torțile de lapte din casă.
Sau stăm noi acolo? Aici. Nu, Că aici suntem mai în siguranță. Să nu mai vină Herobrine. Nu, Cite- Herobrine are flea, poate să zboare. Dar noi, bai, noi o să stăm cu shift și o să ne ascundem. Câți ani în viață? Doi inimi. Băi, rote cu ceva pe aici, la geam. Doamne, de să nu fie Herobrine, Doamne, de să nu fie Herobrine, Doamne, de să nu fie Herobrine. Doamne, de să nu fie Herobrine. Uite, am destul de... Urcăm. O dat în tine. Eu n-am dat în el. O dat în tine. Eu eram, uite, aici eram eu și am fost lângă tine. Oh, ciudat. Lasă-mă că merg eu. Du-te tu în casă. So. Gata. Am niște torțe. Una. Bun. Pune aici. Stai că nu mai caut. Ce? E cumva copii de nu vin ăștia la noi. Nu știu. Uite-te. Uh-oh! Zombie aici nu e. Așa că nu-i pe peaceful. Hardly. Ai, brother. Mai am o tortă. Îmi dai piatră. Ia 47. Ia stai. Ce faci? Tu ți-ai consumat toporul? Oh. Ce stai aici? Să facem o ieșire de urgență. Pe sus. Cam eu. Las că fac eu, că am o idee. Am o idee. Ia scări. Nu, lasă-mă un pic. Scări? Scuze, ți-am anunțat. Uite aici. În care spune? Zombie pe acoperiș! Uite acolo jos. Că o să râd pe aici. Să vină de acolo. Eu zice aici, nu știu ce, să facem aici, așa, cu un jur. Să ieșim mai pe mai sus, știi? Uite așa. Ieșim pe mai sus. Aici să fie dormitorul nostru. Eu nu mai am lemn. Aici să fie dormitorul nostru. Fă loc, te rog. Nu, aici e chiar de siguranță.
vrăjitoare, mă, nu să mor. Da? Uite, dă-mi mine. Și are sweetness. Bine. Am luat zahăr și bozile. Ioi! Uite-l acolo în apă. Pitic! Uite-l acolo. Și de villager. Uite-l acolo. Eu sunt gătine. Nu aici sus. A, mă moară, gata. Mor. Ceau. Pa. Nu-ți găti. Ah. Mă, tu! Jumătate, terminală. Gata. Hai înapoi, că știu unde. L-am murit eu. Ce-au aici mai sus? De pierd. Acum am venit. Du-te la casă rapid, că tu mori. Am venit. Du-te la casă că ele au. Du-te, uite, mă, nu se văd să mâncare, da? Cum urc sus. Că urcă eu să nu văd. Toporul. Mă moară un skeleton. Ajută-mă, trebuie. Fă-te să nu te mori. Am mai dat. Te rog, ajută-mă. Vine în fața ta. O, câte ai am. Bam și eu. Pățuie de instant health. Hai, du-te în casă tu. Sunt gătine. Hai, și du-te la chest. Pune mine în chest. Nu știu. Nu la mâncarea aia, că ai tu a ta. Cocorul. Sabie. Te rog, mai full era meu. Mai full. Nu pun ce nu trebuie. Nu le ia dacă nu spere. Lasă puțin de instant. Numai când mergem noi discuții. A venit ziua. Deci trebuie să plecăm. Deci trebuie să plecăm. Sparg eu chestul. Dar poate nu-i dai, dar nu să încercăm. Este minunat. Așa,